Am revenit și cu partea a doua, în care filmăm încă 2 meciuri. Adică imediat după ce am făcut-o pe aia. Așa că, haide la Nichi. Am vorbit acum cu el să mai dăm un match și cred că o să dăm random. Construction, de fapt, Construction. Ai, Docs, o da Docs. Mamă! Vai. S-a aruncat din greșeală din hartă, deci... Bun. Ronda asta vreau să joc pistolul. Sănătate. Mamă! Vai, ce mi-a dat. Vai. Mi-a dat. M-a rupt. Am jucat tot arma asta de început, care o primim cu toții când ne apucăm. Mamă. Ia stați. S-a aruncat iarăși din hartă. Lasă, n-are nimica. Că oricum el e mai bun ca mine și recuperează foarte repede. Vai, am picat. Ok. Mamă, a dat Uzi, ceea ce e o armă un pic mai slabă ca arma de început. Ok. Ai, așa. El are și RPG-ul, dar nu cred că îl mai joacă din cauza că are sniperul. Opa. Mamă. Bun. Haide. Bun. Și... Pac, ne îndreptăm spre... Mamă. Mamă. Ronda asta vreau să... Nu vreau să joc mondial, dar vreau să le iau pe la spate. Ta-ta-ra-ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta. Asta a fost doar în glumă hiturile alea. Bun.
Acum vom mai da doar un singur match și cam astea o să fie cele 2 episoade de Rivals. Și acum hai să mai dăm unul. Dar vreau să dea Construction sau Random. Ce vrea el? Eu zic că Construction ar fi mai bine. Uite, vota și el Construction. Fiți atenți. Picea. Așa. Joacă RPG acum. Joacă periculos. Dacă pot să zic așa. Nu. Eu am fost în Anoran, la spitalii. Eu, e un pic de anul. Mama, l-am campat un pic. Mai deschis la chioșc. Nu, Cum nu? nu mai e. Păi, Am până la 1, mai 20 de minute. Dar depinde cine e la chioșc, dacă e lumea închis. da, chiar. Ceată. Bun, Vrei să stau bun, ce? bun, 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 bun. Să-ți fac gaură directă. Da, am un bulic, dacă vrei. Mamă, ce m-a omorât. M-a omorât de... M-a bătut la cap. Vai, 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 vai. Nu, nu sunt nici poate. Vai, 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 vai. Bun, l-am bătut, bă, bine. Mă duc să-l dezinfectez, să-l pregătesc. Bine, bine. Da. Bine, bine. Mai la liceu militar, nu dau o gaură în ureche. Mamă, o dat direct cu ținta, s-a obișnuit deja cu sniperul într-o singură zi sau în câteva ore chiar. Și acum, bam, direct pe aici. Bums, bams, bam. Mamă, m-am căzut din hartă. Ce bucuros îi. Dar nu o să-l las să fie prea bucuros. Ba nu, cât e? 12, 40. 12, 41. Ce? Pam, direct, perfect. Pam, m-am băgat direct în gazolină. Acum, ducem pam direct pe aici. Mamă, m-a bătut. Și cam asta a fost și episodul 2. Uitați. Și ne vom vedea în episoadele următoare.